de la început vreau să vă urez succes. Aveți mult de recuperat, din câte am înțeles. Practic, din discuțiile cu șeful de proiect, domnul Robert Dobre, căruia îi mulțumesc pentru invitație, va fi o platformă informatică, o bază de date atât statice cât și dinamice, dar cred că cel mai bine ar fi să lăsăm pe managerul de proiect să ne explice și probabil că o veți avea și o prezentare în acest sens. Oricum, e un efort atât la nivelul Ministerului Transporturilor și totodată vreau să mulțumesc și colegilor care se află aici alături de noi de la ISU și doamna Mateescu de la ANM. Am avut o discuție înainte, avem tot suportul dânșilor. La nivelul Ministerului Transporturilor se va iniția un protocol interinstituțional cu ANM pentru a avea datele necesare pentru a realiza această platformă informatică. Eu una de-abia aștept să o am pe telefon, astfel încât să fiu avertizată timpuriu, cum s-ar spune, cu privire la problemele de pe rețeaua națională. Chiar dacă este la Ministerul Transporturilor, nu este un proiect al Ministerului Transporturilor și nu o să-l vedem așa, ci este un proiect cu beneficii majore pentru fiecare dintre noi și la nivel de utilizatori ai rețelei europene TNT, dar mai ales la nivel de management pentru această rețea de transport rutier. Eu nu o să-i zic proiect, o să-i zic provocare, pentru că din păcate am pornit cu o întârziere, zic eu, obiectivă, pentru că nu am reușit să constituim echipa de proiect într-un cadru legal, să-i spunem. Am reușit abia în ultimele 2 luni, cu sprijinul conducerii Ministerului și a colegilor din direcțiile Ministerului. Spuneam că este o provocare pentru că ne angrenăm la o activitate destul de anevoioasă. Vorbim de peste 3000 de kilometri de rețea de drumuri, autostrăzi și drumuri naționale, rețeaua TNT Core, rețeaua centrală din România. Demers care implică mai multe activități. Pe scurt, o să vă prezint foarte, foarte rapid tema proiectului și pe urmă am să dau cuvântul și invitaților noștri care sunt parteneri la nivel de date furnizate în acest proiect. Foarte pe scurt, sunt câteva slide-uri pe care aș vrea să vi le prezint. E clar că tema proiectului, care este finanțat din instrumentul CEF, se suprapune rețelei europene din România, așa cum spuneam, în special pe rețeaua Orientis Med și rețeaua Rin-Dunăre, pe rețeaua TNT Core. Acoperă întreaga suprafață a României la nivel de regiuni de dezvoltare. Dacă vreți, la nivel de imagine, în această hartă, practic ne vom suprapune cu tot ceea ce înseamnă aliniament verde, adică rețeaua centrală. În detaliu observăm și dezvoltarea rețelei de autostrăzi, deci vom merge atât pe autostrăzi cât și pe drumuri naționale în ambele sensuri. O să trec foarte rapid peste scop și obiective. Vom porni la drum prin colectarea de date spațiale din lungul acestei rețele. Datele acestea spațiale le vom integra într-un modul GIS la nivel de detaliu de 100 de metri. Deci dacă ne gândim așa, vor fi practic la 100 de metri ori 3000 de kilometri. Fiecare dintre aceste sectoare va fi împărțit și va primi indicativul pe care în momentul de față CNADMR-ul și CESTRIN-ul la indicativ de kilometri îl au. Mai departe, te rog. Am pornit, spuneam, pentru a identifica care sunt cele mai importante constrângeri din lungul acestei rețele. Pornim cu constrângeri geomorfologice,
dar nu numai, și climatice, și meteorologice, și legate de accidentele din lungul acestei rețele. Datele pe care deja le avem cu, spre exemplu, procesele predominante geomorfologice, și aici vorbim de înzăpeziri, de inundații, de alunecări de teren, de zone cu torențialitate ridicată sau căderi de pietre și avalanșe. Intersecția, practic interesându-ne intersecția acestor procese geomorfologice cu rețeaua noastră rutieră. Dar nu numai, e clar că în baza complementar cu aceste seturi de date, cu aceste intersecții, vom beneficia și practic vom integra în modulul nostru și datele climatice la nivel de avertizări de coduri sau la nivel neocasting. Etapele avansează, noi trebuie să pornim proiectul în octombrie 2016, suntem la 10 luni întârziere, însă încercând să suprapunem niște etape, vom încerca și sper să reușim să atenuăm această întârziere. Una dintre activitățile foarte importante ale proiectului, în cea de-a doua parte a lui, va fi aceea de realizare a unei aplicații consistente cu două module, spuneam un modul pentru utilizatori, pentru fiecare dintre noi care are în buzunar un telefon Android, iOS sau Windows, sau pentru un terminal, pentru un calculator, un laptop, dar pe de altă parte, foarte important, un modul de management cu date multiple, date în timp real, care poate fi accesat atât, bineînțeles, de Ministerul Transporturilor, CNA, DNR, ANM, ISU și toți cei care pot gestiona o situație, să spunem, de risc. Acesta este modulul în mare pe care noi îl gândim. E clar că e ușor acum să spunem că luăm date de la ANM sau de la ISU, dar trebuie să vedem cum le luăm, trebuie să omogenizăm aceste date. Comisia Europeană vrea într-o etapă ulterioară, dacă acest proiect merge bine, să extrapoleze genul acesta de metodologie și la nivel transfrontalier, astfel încât seturile de date să fie compatibile cu cele ale țărilor vecine, și aici vorbim de DATEX 2. Este un demers, dacă vreți, pilot, în sensul în care încercăm să omogenizăm și să transpunem aceste date într-un singur centru sau într-un singur nucleu. În ceea ce privește inițiativa noastră, nu pot decât să vă felicit, vă mulțumim pentru invitație și cu siguranță va fi onoare pentru noi să fim parteneri. În ceea ce privește posibilitatea de a vă furniza informațiile respective, am discutat deja cu doamna secretar de stat, vom crea acel acord de parteneriat în baza căreia atribuțiile Administrației Naționale de Meteorologie, pe lângă faptul că elaborează prognozele și avertizările meteorologice generale și de vreme severă imediată acelea de tip nowcasting, cred că în cadrul proiectului ar trebui să aveți și o hartă a tipurilor de risc cu impact asupra infrastructurii rutiere. Mă refer aici și în baza regulamentului 557, prin care Ministerul Transporturilor este autoritatea cu rol principal în ceea ce privește managementul situațiilor de urgență și crearea regulamentului, iar Administrația Națională de Meteorologie emite acele coduri pentru nisori abundente și căderi masive de zăpadă. Cred că o hartă a acestor tipuri de risc, o hartă bazată pe date istorice, pentru a cunoaște rutele cu risc important a ceea ce înseamnă fenomenul de viscol în lunile de iarnă sau precipitațiile abundente în sezonul lunilor de iarnă, care generează, să spunem, iată, căderi masive de zăpadă, care discutam înainte să venim, pot bloca drumul și decizia este în comun cu Inspectoratul General pentru Situații de Urgență în ceea ce privește managementul tipurilor de risc, ne-ar ajuta în ideea de a crea la nivelul aplicației acele rute foarte cu risc mare, pentru că vorbeați de diferite paliere de risc, pornind de la riscul major până la un risc moderat. Cred că poate fi folosită și experiența pe care am avut-o în proiectul RORISC, coordonat de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, și care au fost abordate 9 tipuri de risc, inclusiv alunecările de teren. Și aici cred că
S-au făcut hărți la nivel de unitate administrativ-teritorială. Acelea cred că pot fi foarte utile din perspectiva a ceea ce înseamnă o astfel de aplicație, cel puțin pentru fenomenele climatice cu risc major asupra infrastructurii de transport rutier. În ceea ce privește avertizările generale și no-casting, acelea deja am discutat. Pe baza experienței pe care o vom avea și noi pe acea aplicație de care v-am povestit, pe 6 septembrie o veți vedea și atunci poate fi folosit și către dumneavoastră să vedem ca modul cum vor fi transferate avertizările. Acelea nu sunt probleme, dar mă gândesc că aici ne-ar ajuta și o harta a tipurilor de risc în ceea ce privește zonele de transport rutier din perspectiva fenomenelor climatice extreme. Și în rest, când avem acordul, cu siguranță și înainte, nu se pune problema să nu vă punem la dispoziție informațiile. Eu vă spun că Inspectoratul General pentru Situații de Urgență salută o astfel de inițiativă. Este în mod cert necesară, având în vedere contextul operațional prezent în România la ora actuală, caracterizat, din păcate, de creșterea exponențială, aș putea spune, în ultimii ani a numărului accidentelor de circulație, și materializată, iarăși, din nefericire, în pierdere de vieți omenești foarte mari. În contextul ăsta este clar că un astfel de proiect, care va duce, în mod cert, la reducerea timpului de răspuns în ceea ce privește instituția pe care o reprezint, nu poate constitui decât un beneficiu și o plus valoare. Și în sensul ăsta eu nu pot să afirm aici decât întreaga noastră disponibilitate în a fi parte la implementarea acestui proiect. Vorbeam de cazuistica înregistrată pe rețeaua de drumuri naționale și autostrăzi din România. Din păcate, începând cu 2013, am înregistrat și până la momentul actual o creștere cu 70% a numărului accidentelor de circulație. Astfel că noi am desfășurat acțiuni și misiuni specifice de limitare a consecințelor de multe ori, dar și de salvarea vieților omenești, în peste 10.200 de evenimente rutiere. Este clar că o reducere a timpului de răspuns poate grăbi declanșarea mecanismelor procedurale și concentrarea mai rapidă a forțelor și mijloacelor și pentru noi asta ar însemna, pentru noi și pentru cetățean în același timp, un mare beneficiu. Repet, suntem complet deschiși, rămâne să colaborăm și să punem la dispoziție datele pe care noi le vehiculăm și pe care le centralizăm și vom vedea, sperăm noi, cât mai rapid și rezultatele benefice ale proiectului. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi! Aș mai vrea să vă propun ca să, în cadrul acestui proiect, să luați partener Institutul Geologic de Geologie Român, pentru că au hărți foarte bine puse la punct cu zone de risc maxim privind alunecările de teren. Asta este ca o sugestie dumneavoastră, hotărâți. Vă mulțumim foarte mult! Ok. Spor! La treabă, succes!